Bună seara și bine v-am găsit la o nouă ediție a Cronicilor Astrale. Eu sunt astrolog Mihaela Totir și am plăcerea și onoarea ca de fiecare dată să o am alături de mine pe Daniela Țăpârdea, colega mea și colega noastră a comunității de astrologi și ne face o mare, mare plăcere că este alături de noi. Vorbim astăzi împreună despre săptămâna 16-22 iunie și dacă ați urmărit ediția de data trecută și ați auzit, ați aflat și poate ați trăit pe pielea voastră că a fost o săptămână a quadraturilor. Ei bine, acum se detensionează puțin de tot atmosfera, nu foarte mult, dar intervin alte aspecte importante. În primul rând, faptul că avem un solstițiu de vară care se întâmplă dis de dimineață pe 21 iunie la 5:43, când soarele intră în rac și începe și din punct de vedere astronomic vara. Dar mai mult de atât, ascendentul momentului se află tot în rac și dincolo de acest dublu aspect soare și ascendent în rac avem și o quadratură. Este Jupiter în rac, este Mercur în rac și Jupiter formează această quadratură la Saturn și Neptun din Berbec. Și vă promisesem în ediția de data trecută că vom dezvolta mai mult acest aspect pentru fiecare zodie în parte, dar înainte să vă povestesc despre celelalte tranzite ale săptămânii, îi voi da cuvântul Danielei, colega noastră, să povestească despre solstițiul de vară și toată această energie a momentului și cum putem noi să o folosim cel mai bine pentru a ne fi și mai bine sau pentru binele nostru înalt, cum spunem noi în lumea spirituală. Daniela, te rog. În primul rând, permiteți-mi să vă salut și eu și să vă mulțumim din nou că ne primiți în casele dumneavoastră. Iată că a trecut timpul și vine și solstițiul de vară, când ziua este cea mai lungă și noaptea cea mai scurtă. Înainte de a intra în rac, soarele formează quadratură cu nodul nord în Pești. Gradul sabian al celor 22 de grade la care se află nodul nord vorbește despre un profet aducând noua lege de pe muntele Sinai, ceea ce indică modul cum ne vom redefini convingerile spirituale, cum vom putea integra noul sistem de credințe, noile revelații ale perioadei transformatoare în care ne aflăm. După cum ați observat, toate săptămânile trecute, toți astrologii vă vorbesc despre schimbare în primul rând și despre transformare. Așadar, așa cum a menționat și Mihaela, pe data de 21 iunie, la ora 5:43 de minute, are loc ingresul soarelui în rac, adică soarele intră în zodia racului. Cum intră în această zodie, îi se alătură lui Jupiter și face conjuncție și cu ascendentul momentului, care este la 1 minut și 25 de secunde. În acest moment, Saturn și Neptun formează quadratură cu aceste planete și ne fac să ne gândim care sunt blocajele pe care ni le impunem singuri sau ce ne face să nu ne bucurăm de viață. Orice obstacole ar apărea în viața noastră, ar fi bine să nu le permitem să ne blocheze, ci ar fi firesc să avem încredere în potențialul nostru, să fim atenți spre ce ne îndreptăm energia. Ni se cere să ne maturizăm și să nu mai simțim nevoia de validare din partea familiei sau a celor apropiați nouă. Este momentul să ne asumăm că viața trebuie trăită și este necesar să învățăm din experiențele de viață în care suntem puși. Este adevărat că sunt importante tiparele comportamentale pe care le-am moștenit de la familia noastră de origine, de aceea se va simți nostalgia după momentele petrecute în mijlocul familiei. Totuși, ni se atrage atenția că nu mai este necesar să pierdem energia rămânând ancorați în trecut, pentru că viitorul bate la ușă. Este momentul să învățăm să ne cântărim emoțiile, să începem să ne folosim inteligența emoțională, acest aspect fiind susținut de sextilul pe care îl face luna aflată la început de Taur cu planetele din rac. Este normal să fim conștienți de nevoile noastre emoționale, dar să fim atenți și la nevoile celorlalți. Este ca și cum a venit vremea să ne luăm zborul și să ne luăm viața în piept,
indiferent de situațiile în care vom fi puși, chiar dacă nu mai avem suportul familiei și nu vom mai fi susținuți în deciziile pe care le vom lua pentru viitorul nostru. Acest aspect apare și în gradul sabian al locului pe cer unde se află soarele în Rac. Pe un vapor, marinarii coboară vechiul steag pentru a înălța unul nou, așadar a venit momentul să mergem mai departe cu o altă mentalitate, dornici de a crea ceva bun și nou pentru noi. La acest moment astral se formează două aspecte de iod, adică două planete se află în sextil și se susțin una pe cealaltă și împreună formează un unghi de 150 de grade cu planeta care este considerată apex. Astfel, primul iod este format între Soare și Jupiter din Rac, Marte la început de Fecioară, având vârful îndreptat spre Pluto din Vărsător, ceea ce ne indică faptul că începe transformarea noastră fie că vrem, fie că nu vrem. Suntem puși să înțelegem ce a distorsionat viața noastră, ce anume a întunecat felul în care am trăit până acum. Gradul sabian la care se află Pluto vorbește despre un vindecător hindus. Este necesar să ne schimbăm convingerile noastre, să acționăm astfel încât să vindecăm ceea ce nu a funcționat bine până acum și să integrăm și mai mult lumina prin energiile care sunt trimise spre planeta noastră. Ceea ce se va materializa va fi doar prin voința divină, așadar ni se va da ceea ce avem nevoie pentru evoluția noastră. Celălalt iod se formează între Saturn și Neptun din Berbec pe de o parte, Pluto din Vărsător pe de altă parte și acestea au vârful în Marte din Fecioară, așadar degetul lui Dumnezeu este îndreptat spre Marte din Fecioară. Gradul sabian al locului pe cer unde se află Marte vorbește despre doi îngeri păzitori oferind protecție, ceea ce indică faptul că suntem vegheați și îndrumați de ființe de lumină în timpul acestui moment de criză. Suntem chemați să vindecăm ceea ce nu este benefic pentru sănătatea noastră, de aceea este bine să facem plimbări în natură ca să mișcăm energia pe care o avem. Este bine să ne îngrijim de rutina zilnică, să alegem cu înțelepciune ceea ce avem de făcut zilnic. Apexul ne arată că a sosit momentul să ieșim din mentalitatea de a ne sacrifica pentru binele celorlalți, uitând de noi. Triunghiul minor format între Lună, Soare și Marte ne dă acea energie pentru a pune pe primul loc nevoile noastre, de aceea suntem îndemnați să acționăm în așa fel încât să ajungem să ne simțim bine cu noi înșine. Chiron în trigon cu Mercur ne va ajuta să vorbim despre ceea ce avem nevoie, despre felul în care ne simțim și să știm ce ne aduce bucuria de a trăi, astfel încât să devenim conștienți de ceea ce avem nevoie pentru a deveni o versiune mai bună a noastră în această puternică perioadă de transformare. Mulțumim, te rugăm, Mihaela, să ne spui acum care sunt celelalte aspecte care sunt pe cer săptămâna care urmează. În primul rând, mulțumim pentru această analiză elaborată și pentru multitudinea de aspecte descrise și mai ales pentru faptul că tu tot timpul aduci în atenția publicului gradele sabiene, lucru care îmi place și pe care îl admir și pe care vă recomand și vouă dacă ne urmăriți și vă pasionează să aflați mai multe despre, fie ne lăsați în comentarii, fie puteți să o contactați direct pe Daniela pe pagina ei de Facebook, o veți găsi și în descrierea acestui video și poate Daniela o să ne pregătească la un moment dat o postare sau poate într-o ediție viitoare câteva detalii despre ce înseamnă aceste grade sabiene și cum putem noi să le folosim în viața noastră. Ne putem înțelege. Fiecare planetă se află a un anumit grad pe astrograma personală și fiecare grad reprezintă ceva și ne spune ceva despre noi. De aceea eu consider că aprofundarea acestor grade sabiene ne face să ne cunoaștem și mai bine.
Multă cunoaștere și tot despre cunoaștere avem parte și săptămâna 16-22 iunie. Am spus deja și eu și Daniela că data de 21 iunie este o zi foarte importantă, dar nu numai. Marte în sfârșit se mută în Fecioară pe 17 iunie și închide sau pune lacătul, pune zăvorul la unei perioade foarte lungi care ne-a provocat foarte mult prin acele aspecte dinamice pe care le-a făcut cu Pluto și știm că din noiembrie cred că tot trăim în această confuzie și la vorba aia nici nu știam dacă să mai mergem la vot sau nu. Deci în felul și în halul acesta ne-au confuzat întâlnirile dintre Marte și Pluto. Partea bună este că acum Marte se mută în Fecioară și ce credeți? O să muncim, pentru că asta face Fecioara. Marte are energie. Mai mult de atât face și un sextil la Jupiter proaspăt mutat și el în Rac, motiv pentru care avem parte de energie constructivă, de sprijin pentru a ne organiza mai bine viața. Vă mobilizați mai eficient, aveți ocazia să faceți progrese concrete, să vă ocupați de sarcinile zilnice cu mai mult entuziasm, adică să îngrijim mai ales casa și curtea și bătătura noastră, cum se spune. Profitați de această perioadă pentru a pune ordine în proiecte și a clarifica deciziile importante. Mercur, să nu-l uităm, pentru că nu o să mai dureze mult și o să intre în retrogradare, dar nu încă se află în Rac, amplifică sensibilitatea, comunicarea, accentuează nevoia de a vorbi foarte mult și mai ales despre a vorbi și a ventila sau a pune în cuvinte tot acest conținut emoțional pe care îl avem, totodată prin exprimarea acestor emoții încurajează conexiunea și conectarea cu ceilalți. Gândurile voastre se îndreaptă spre familie, casă și chestiuni legate de trecut. Este un moment potrivit pentru a vindeca tensiuni și pentru a clarifica relații afective prin discuții sincere și empatice. Și Venus continuă și ea plimbarea prin Taur în săptămâna 16-22, nemai fiind implicată în aspecte tensionate, adică acum ne lingem rănile, cum se spune, sau urmele, leziunile rămase în urma quadraturilor de săptămâna trecută, aduce sensibilitate, plăcere, bucurii simple în viața voastră afectivă și financiară. Relațiile devin mai pline de tandrețe și autenticitate, iar dorința de a construi ceva solid și frumos crește. Este un timp bun să apreciați lucrurile simple și să vă răsfățați cu activități care vă aduc liniște și satisfacție. Și nu în ultimul rând, Luna, care se plimbă și ea la începutul săptămânii se află în Vărsător, proaspăt ieșită din conjuncția cu Pluto, urmând ca până pe 15 iunie să tranziteze și zodiile Pești și Berbec, unde va forma acolo o conjuncție cu Saturn și cu Neptun, iar duminică parcurge câteva grade din Taur, când va ajunge să formeze această conjuncție cu Venus și deci va amplifica partea aceasta dintre emoții și plăceri și atenție că duminică este și o zi în care de obicei ne facem poftele sau petrecem, ne relaxăm mai mult. Tendința este să ne relaxăm, să ne reglăm emoțional prin mâncare, deci aviz celor care vor să-și păstreze silueta peste vară. Am povestit despre solstițiu. Daniela, aș propune să mergem acum mai departe cu zodiile, să vedem ce se întâmplă la fiecare dintre noi. Vom începe cu Berbecul și desigur vă recomandăm Soare, Ascendent, Lună și Daniela, ca de obicei, ai cuvântul povestești despre Berbec, te rog. Începem cu ascendentul dumneavoastră, Marte, care se află în casa 6 și în sfârșit formează aspecte frumoase și ușoare, și anume un sextil cu Jupiter din casa a 4. Acest aspect vă face să vă organizați mai bine la muncă, să fiți mai eficienți, da? Chiar dacă aveți de muncă, pentru că Marte în casa 6 nu înseamnă că stați, ci aveți destule de făcut, și de asemenea să vă faceți cu bucurie toate obligațiile pe care le aveți la serviciu. Deci vă veți îndeplini sarcinile de serviciu cu entuziasm și veți avea susținerea celor dragi. Chiar dacă veți sta mai mult la serviciu, veți petrece mai multe ore pentru că aveți de muncă, cei dragi vă așteaptă cu drag, da? Cu bucurie și nu vor fi nemulțumiți că
ați petrecut prea mult timp la serviciu. Mercur din casa a patra vă face nostalgici, de aceea doriți să strângeți în jurul vostru membrii familiei și să vă amintiți de vremurile de demult, amintiri plăcute și evenimente la care ați participat cu toții și care au reușit să vă aducă împreună. Venus din casa a doua, fiind la ea acasă, în Taur, se simte bine, vă face plăcuți și atrăgători, lumea vă apreciază pentru gusturile pe care le aveți, de care sunteți mândri. Sunteți atrași de lucruri de calitate, totuși, atenție, că s-ar putea să cheltuiți mai mult pentru a arăta și mai bine și pentru a vă expune hainele și bijuteriile pe care le aveți. De aceea aveți impresia că locul dumneavoastră în societate este dat de contul bancar pe care îl aveți. Uranus în casa a doua, pe ultima 100 de metri, după cum ne spunea și Mihaela, se află deja în grad de urgență, arată că mai aveți puțin și scăpați de greutatea pe care ați întâmpinat-o cu acest tranzit în Taur timp de 7 ani, cu urcușuri și coborâșuri în plan financiar. Presupunem că sistemul de valori s-a schimbat în această perioadă. Unii dintre voi ați înțeles că partea materială nu este cea esențială pentru creștere spirituală. S-ar putea să fi fost atrași și de metafizică în acest răstimp. Oricum, ați fost nevoiți să vă descoperiți noi talente, să vă folosiți inventivitatea, să vă bazați pe tehnologie și pe noile descoperiri ale științei. Jupiter din casa a patra face quadratură cu Saturn și Neptun, care se află în casa întâi, și vor fi scoase la iveală frustrări legate de trecutul familial. S-ar putea să apară confruntări cu părinții sau să fie scoase la iveală răni mai vechi legate de familia de origine. Toate acestea vă sunt date pentru a vindeca bagajul familial pe care îl purtați cu voi. Această quadratură vă dă un imbold de a vă maturiza, de a vă desprinde de familie, obligați de factori externi. Așadar, a venit timpul să vă luați zborul, da, și să nu mai depindeți de părinții voștri. S-ar putea să primiți un loc de muncă prin care veți fi obligați să plecați de acasă și mai ales veți vedea că veți fi nevoiți să vă descurcați singuri. Alții poate vă doriți să achiziționați o casă sau să o renovați pe cea pe care o aveți, dar constatați că nu aveți banii necesari sau că lucrările începute durează prea mult și implică niște costuri suplimentare. Trecem mai departe, te rog, la Taur. Mihaela, dau cuvântul. Mulțumesc, mă gândeam în timp ce povesteai despre berbeci că s-ar putea să plece de acasă să muncească. Eu toți berbecii pe care știu, cu care interacționez eu, tot timpul au plecat de acasă ca să muncească sau dacă au revenit pentru foarte puțin timp și au găsit de lucru departe, plăcându-le aventura. Taur, ascendent în Taur, lună în Taur, Venus se află în casa întâi pentru voi, este și în domiciliu, motiv pentru care vă conferă un farmec aparte și o energie caldă și atractivă. Simțiți nevoia să vă îngrijiți mai mult, să vă răsfățați, să vă exprimați afecțiunea și să vă conectați la valorile voastre personale. Este un moment excelent pentru a aduce mai multă armonie în relații și pentru a vă pune în valoare talentele și, desigur, propria persoană. Așadar, dacă simțiți nevoia să mergeți la un salon de înfrumusețare, la un masaj, la orice vă ajută să vă conectați cu propriul corp, este de bun augur în această perioadă și aș spune chiar vindecător. Tot în casa întâi se află și Uranus, este pe grad anaretic, pe câteva săptămâni, cred că nici săptămâni, pe 7 iulie urmează să se mute în Gemeni, așadar cât mai este în Taur, amplifică dorința de schimbare și de libertate personală. Simțiți că vreți să rupeți barierele care v-au ținut în loc și să vă afirmați autenticitatea. Pot apărea schimbări de imagini bruște sau de atitudine, dar acestea vă ajută să vă reinventați și părerea mea de om care trăiește acest tranzit este că în sfârșit cam înțelegem noi taurii ce a vrut Uranus de la noi de prin 2018 încoace, că până acum a apărut așa o confuzie și o energie pe care nu prea înțelegeam de unde să o luăm, de unde să o apucăm. Pare că în sfârșit ajungem la pace, în termen de pace cu această energie.
Marte în casa a 5-a se află în aspect de sextil cu Jupiter din casa a 3-a, iar să avem și aspecte pozitive în această săptămână, aduce energie creativă și deschidere către noi proiecte. Vă simțiți inspirați să vă exprimați pasiunile și să vă implicați în activități care vă aduc bucurie. Este un moment excelent pentru a vă conecta la ideile voastre și pentru a împărtăși ceea ce simțiți cu cei apropiați și chiar o relație foarte bună cu copiii dumneavoastră, dacă predați. Există această conexiune care se formează mai ușor. În casa a 3-a se află Mercur, care accentuează comunicarea, schimburile de idei, deplasările scurte. Sunteți mai deschiși la conversații, mai curioși, mai dorniți să explorați noi informații. Este o perioadă bună pentru a învăța și a vă conecta. Poate să vă reglați relația cu frații, cu vecinii, cu colegii și a prinde din zbor tot felul de informații. Acum nu toate vă sunt utile, dar pe toate le puteți valorifica într-o formă sau alta. Jupiter și Saturn cu Neptun în conjuncție și împreună formează o quadratură cu Jupiter din casa a 3-a, poate aduce tensiuni între entuziasmul de a comunica și realitățile interioare care vă pot limita. Simțiți că optimismul vostru este pus la încercare, poate de temeri, de responsabilități, poate de responsabilități pe care abia le-ați conștientizat sau care abia au ajuns la voi. Este important să vă clarificați gândurile, să evitați să vă lăsați copleșiți de promisiuni nerealiste. Și iată că vorbeam de Mercur mai devreme, am ajuns la Gemeni. Te rog, Daniela. Începem cu Mercur, guvernatorul Gemenilor, al celor care au soarele, ascendentul sau luna în Gemeni. Acesta se află în casa a 2-a și vă ajută să găsiți idei practice. Nu vă place să fiți puși să vă gândiți la mai multe lucruri deodată, chiar dacă de obicei gemenii asta fac, însă de data aceasta subiectul de care vă ocupați o să vă preocupe foarte mult, în sensul că veți acumula detaliile și nu vă veți lăsa până nu veți ști absolut tot din domeniul respectiv. S-ar putea ca unele talente să vă dați seama că le moșteniți de la unii membri ai familiei dumneavoastră. Venus din casa a 12-a vă face mai secretoși, viața personală se desfășoară în spatele ușilor închise, nu doriți să afle nimeni despre relația în care vă aflați sau s-ar putea să vă implicați într-o relație interzisă pe care să doriți să o țineți departe de ochii lumii. Uranusul din casa a 12-a mai stă puțin la dumneavoastră până pe 7 iulie și presupunem că în acești 7 ani ați reușit să vă ascultați vocea interioară, ați învățat să citiți sau să înțelegeți semnele care vi s-au dat și în același timp poate că unii dintre dumneavoastră ați reușit să vă dezvoltați clar vederea, clar audiția și, de ce nu, chiar telepatia. Marte din casa a 4-a face sextil cu Jupiter din casa a 2-a, de aceea veți fi mai harnici acasă, veți dori să răsturnați casa, cum se zice, astfel încât totul să strălucească și veți avea un motiv de bucurie dacă veți achiziționa ceva ce vă place pentru a vă înfrumuseța spațiul în care locuiți. Alții s-ar putea să doriți să renovați casa cu totul pentru a vă simți mai bine în spațiul vostru personal. Jupiter din casa a 2-a formează quadratură cu Saturn și Neptun din casa 11-a și acest aspect evidențiază modul în care vă raportați la voi, veți deveni conștienți de valoarea dumneavoastră adevărată și nu veți mai considera că valoarea vă este dată de contul pe care îl aveți în bancă. Sperăm să fie așa. S-ar putea să apară îndoieli legate de stima de sine, să vi se pare că nu meritați abundența care vi se cuvine. Quadratura aceasta s-ar putea să scoată la iveală discrepanța dintre visul pe care vreți să-l materializați și costurile aferente pentru a-l vedea îndeplinit, sau să vă propuneți idealuri mult prea înalte,
De asemenea, s-ar putea să vină promisiuni care se vor dovedi deșarte, de aceea vă veți simți frustrați că nu aveți cum să puneți în practică ceea ce vă doriți. Mihaela, te rugăm, trecem la rac. Trecem la rac și începem cu Luna, pentru că este guvernatoarea voastră, dragi ragi. Luna parcurge casele 8-11, aduce o dinamică emoțională legată de transformări profunde, apoi cu autoritatea la serviciu s-ar putea ca lucrurile să se agite, să se precipite puțin, urmând ca în momentul în care trecem casa 11 să simțiți nevoia de susținere și apartenență la comunitate, dar și de a clarifica ce fel de grupuri sau proiecte vă sprijină cu adevărat. În casa întâi, pe de altă parte, se află Mercur, care vă face să fiți mai deschiși, mai expresivi, dar și mai sensibili în tot ceea ce înseamnă comunicare. Aveți ocazia să vă exprimați gândurile și emoțiile cu claritate și să atrageți sprijinul celor din jur prin sinceritate și empatie. În casa 11-a se află Venus, care aduce armonie și susținere în relațiile cu prietenii și în proiectele de grup și va dubla, de altfel, toată această susținere a grupului și cât Luna va fi în casa 11-a, cum am spus mai devreme. Vă simțiți atrași de oameni care vă împărtășesc idealurile și valorile și este o perioadă bună pentru a consolida legături importante și pentru a colabora cu alții în scopuri comune. Tot în casa 11-a, dar pe final de zodie, este Uranus, care accentuează dorința de libertate în grupuri și în relațiile de prietenie. Simțiți nevoia să ieșiți din tipare vechi și să aduceți schimbări neașteptate în modul în care colaborați cu ceilalți. Fiți atent la posibile tensiuni sau surprize care pot schimba planurile de viitor, casa 11 fiind și o casă a planurilor de viitor, iar la voi aici, având în vedere durata lungă a acestui tranzit al lui Uranus prin casa 11, este nevoie să vă simțiți voi un alt om în grupul de prieteni, în mediul în care socializați cel mai des și de altfel să simțiți că acesta s-a transformat profund în ultimii 7 ani, nimic nu mai arată cum a fost. Ne întoarcem la aspectele pozitive, revenim la Marte, care se află în Fecioară pentru voi în casa 3-a, sextil la Jupiter din casa 1 și vă oferă energie și dinamism în comunicare și în activitățile zilnice. Simțiți că aveți mai mult curaj să vă exprimați, să luați inițiativa, atât în discuții cât și în proiectele voastre, mai ales este posibil să intrați în tot felul de proiecte care presupun deplasări sau poate presupun foarte multă interacțiune, foarte multă comunicare, marketing, vânzări, jurnalism, acte, foarte multe acte pe care trebuie să le faceți într-un timp foarte scurt. Este un moment bun să vă susțineți totuși ideile și să vă mobilizați pentru ceea ce contează cu adevărat. Dar mai mult, quadratura aceasta între Jupiter și Saturn-Neptun, care se formează pe casele 1-10, poate aduce provocări între dorința voastră de creștere și de expansiune personală versus presiunile și cerințele și confuziile din zona profesională. Este nevoie să echilibrați optimismul cu realismul acolo și să nu vă lăsați descurajați de obstacolele care apar, în special să vă limiteze ambițiile. Este nevoie să vă gândiți mereu la o altă soluție, să gândiți, cum se spune, out of the box. Și un specialist în gânditul out of the box, nu? Și creativitatea este leul pe care o rog pe Daniela despre care o rog pe Daniela să ne spună mai multe. Soarele, guvernatorul dumneavoastră, se află încă în casa 11-a și vă oferă în continuare șansa ca interacțiunile sociale să crească, să se va accentua dorința de a face parte din anumite grupuri în care să vă puteți împărtăși viziunea asupra vieții și aspirațiile dumneavoastră pentru a crea o lume mai bună. S-ar putea să vi se mărească cercul de prieteni și să găsiți oportunitățile de a vă împlini visele prin colaborări fructuoase. Veți avea parte de recunoașterea meritelor dumneavoastră în grupul din care faceți parte sau să aveți parte de validarea talentelor pe care le aveți pe rețelele sociale. Mercur din casa 12-a vă dă senzația că aveți nevoia să vă retrageți, să rămâneți numai cu voi, să lăsați imaginația să lucreze și să vă simțiți atrași de simboluri
de paradoxuri pe care doriți să le explicați. Preferați stilul vizual de învățare prin emoțiile pe care vi le transmit imaginile. Puteți accesa informații în timpul meditațiilor sau acestea vi se vor transmite prin vise. Așadar, fiți atenți la visele pe care le aveți. Venus din casa a 10-a vă aduce oportunități în carieră, s-ar putea să fiți promovați. La locul de muncă sunteți perceput ca prietenos, de aceea sunteți în grațiile șefilor și ale colegilor dumneavoastră. Aveți ambiții sociale, iar succesul va veni prin calitățile manageriale pe care le aveți sau prin talentele artistice de care sunteți capabili. Uranusul tot din casa a 10-a, pe ultima 100 de metri, arată că vă apropiați să încheiați o perioadă de 7 ani în care ați fost nevoiți să vă schimbați cariera și în care au existat tensiuni în relația cu autoritățile. Ar trebui totuși să fiți recunoscători pentru că ați fost forțați să vă descoperiți talente pe care nu le bănuiați și care v-au adus recunoaștere publică. Marte din casa a 2-a formează un sextil cu Jupiter din casa a 12-a, de aceea o să vă facă să găsiți metodele cele mai eficiente la muncă, astfel încât să puteți să câștigați mai bine. Obiectivul vostru este să acumulați posesiuni și știți că divinitatea este mereu alături de voi și vă ocrotește atunci când apar probleme în viața voastră. Dacă este o perioadă în care nu aveți bani suficienți, va apărea suma necesară care să vă permită să vă plătiți datoriile. S-ar putea să fie o perioadă totuși în care să deveniți mai zgârciți, pentru că obiectivul vostru este să adunați cât mai mulți bani pentru a cumpăra o casă mai mare. Jupiter din casa a 12-a, la rândul său, face quadratură cu Saturn și Neptun din casa a 9-a și va aduce o confuzie spirituală, o contradicție între credințele pe care le aveți și ceea ce vă șoptește sufletul la nivel profund. S-ar putea să renunțați la o convingere care până mai ieri vă definea cu adevărat. Cu Jupiter în casa a 12-a vă veți redefini, întrucât vă invită la introspecție și la găsirea sensului în această viață prin regăsirea adevărului interior. Și am ajuns la Fecioară, la cea mai harnică din zodiac. Mihaela, te rog. Și începem exact cu guvernatorul vostru, dragi Fecioare, ascendent în Fecioară, lună în Fecioară, respectiv Mercur, care pentru voi se află în casa 11-a, vă stimulează comunicarea și schimburile de idei în grupuri și comunități. E o perioadă, o săptămână foarte bună în care brainstorming-ul, să știți că poate să vă aducă niște rezultate pe gustul vostru. Aveți ocazia să vă conectați cu persoane care vă împărtășesc idealurile și vă implicați mai activ în proiectele colective. Este un moment bun pentru a socializa și pentru a vă extinde rețeaua de contacte, a păstra niște cărți de vizită acolo utile, știți voi. Venus în casa a 9-a duce dorința de a explora noi orizonturi prin iubire, călătorii sau studii. Vă simțiți atrași de oameni din medii diferite și de experiențe care vă pot îmbogăți spiritual. Este o perioadă bună să vă deschideți mintea și inima către învățături noi și să aduceți mai multă armonie în relațiile voastre. Pe de altă parte, Uranus, aflat și el tot în casa a 9-a, pe ultimul grad, vă îndeamnă să ieșiți din zona de confort în domenii precum studiile, convingerile și călătoriile. Simțiți nevoia să vă revoluționați perspectiva și să rupeți tipare vechi. Fiți atenți la schimbări neașteptate care vă pot redirecționa planurile legate de educație sau de explorare a lumii. Sextilul dintre Marte, care se află în casa 1 și Jupiter, care se află în casa 11-a, vă oferă energie și entuziasm pentru a vă exprima personalitatea în proiectele de grup. Aveți mai multă încredere în voi și veți reuși să atrageți susținerea celor din jur pentru inițiativele voastre. Este un moment excelent să vă afirmați și să deveniți lideri în cercurile voastre sociale. Prezența lui Jupiter în casa 11-a, care aduce și acest aspect de quadratură cu Saturn și cu Neptun pe casa 8-a, iată pentru voi, poate aduce tensiuni între dorința de a vă extinde această rețea socială, dar și provocările emoționale și financiare care vin din zona resurselor comune.
Este posibil să vă simțiți împărțiți între optimism și teama de a pierde controlul. Încercați să clarificați așteptările voastre și să nu vă lăsați descurajați de obstacolele care pot apărea. Saturn, de altfel, este renumit pentru faptul că face față sau găsește soluții sau își adună toată energia, toate resursele, își mobilizează toate resursele interioare de care are nevoie pentru a depăși obstacolele, iar cât se află în casa 8-a, cu siguranță vorbim de obstacole interioare, de resurse interioare pe care le veți descoperi în următorii 2 ani și jumătate. Harnică Fecioara, mai ales că le are pe Marte în casa 1, propun totuși să ne mutăm la Balanță și ascendentul în Balanță. Daniela, ai legătura? Trecem la Balanță și începem cu guvernatoarea dumneavoastră Venus, care se află în casa 8-a și aduce transformări față de intimitatea dumneavoastră și față de partenerul pe care doriți să-l aveți, pentru că veți dori o conexiune mult mai profundă cu acesta. Pe de altă parte, acest tranzit va aduce oportunități financiare, fie prin câștiguri suplimentare pe care le va obține partenerul dumneavoastră, fie prin aprobarea unui credit la bancă. Dacă în perioada trecută au mai fost discuții, dacă v-ați mai certat cu partenerul sau partenera, acum este momentul oportun să vă refaceți relația. Uranus în casa 8-a, aflat pe ultima 100 de metri, vă va face să vă simțiți ușurați după această perioadă de 7 ani, când nu ați putut beneficia în mod constant de banii partenerului, ceea ce de multe ori v-a destabilizat, întrucât a trebuit să renunțați la valorificarea hobby-urilor care necesitau o plată suplimentară. În același timp, în această perioadă, poate v-ați redescoperit sexualitatea prin experimentare neconvențională. Mercur din casa a 10-a vă arată că aveți nevoie ca activitățile pe care le desfășurați să nu devină plictisitoare, monotone, ci dimpotrivă provocatoare pentru a vă menține atenția focusată. Vă folosiți abilitățile de comunicare atât în limba maternă cât și în limbi străine și vă impuneți talentul oratoric pe care îl aveți. Marte din casa 12 formează un sextil cu Jupiter din casa 10 și va scoate la iveală dorința de a crește pe scara socială, de a vă schimba funcția sau statutul, mai ales că vă cunoașteți foarte bine interesul și munciți din greu pentru a vă atinge scopul. Jupiter, tot în casa 10-a ca și Mercur, formează o quadratură cu Saturn și Neptun în casa 7-a și va scoate la iveală conflictul dintre ambițiile voastre profesionale și obligațiile din parteneriatele pe care le aveți. S-ar putea să doriți să renegociați contractele, întrucât se simte o tensiune între dorințele partenerului și nevoia dumneavoastră de a ocupa o funcție înaltă. Trecem la Scorpion și să vedem cât de intens va fi Marte prin... O să fie foarte intens, îi mulțumesc și chiar mă gândeam la Balanțe, care ai spus că își reconsideră termenii și condițiile relațiilor. Ei bine, Scorpionii, ascendentul în Scorpion, luna în Scorpion, are șanse mari să-și reconsidere termenii și condițiile relațiilor sociale, de grup, prieteni, anturaj, și cu Marte acolo este posibil să experimenteze diferit cu un prieten sau o prietenă în funcție de gusturi acum. Sextilul acesta care se formează între Jupiter și Marte pe casele 9-11 vă oferă energie, entuziasm în proiectele de grup, în activitățile legate de studii, de călătorii, de explorare spirituală. Puteți să plecați într-o delegație, puteți să plecați într-o vacanță scurtă, într-un city break și acolo să descoperiți că simțiți o atracție foarte mare, de exemplu, față de cineva din anturaj sau cineva din mediul cu care voi interacționați destul de des.
De asemenea, puteți simți că aveți susținere din partea anturajului și că veți progresa în planurile voastre. Este un moment bun să vă implicați în proiecte colective și să vă deschideți mintea către noi perspective și de altfel este și un moment bun să vă faceți planuri de viitor sau să vă gândiți o strategie pentru viitor, să faceți primii pași în acest sens, mai ales că prezența lui Marte în casa 11 invită la acțiune. Pe de altă parte, în casa a 7-a se află Venus, se află Uranus, Venus pe la mijlocul zodiei, Uranus pe ultima 100 de metri. Venus aduce armonie și echilibru în relațiile de parteneriat, asta își dorește. Vă puteți simți mai deschis să cooperați și să construiți relații bazate pe afecțiune și pe respect reciproc. Este un moment excelent pentru a vă rezolva eventualele tensiuni și pentru a aduce mai multă frumusețe și diplomație în viața de cuplu sau în colaborările profesionale, în special cele care presupun relații 1 la 1. Dar Uranus pe grad anaretic în casa a 7-a aduce un aer de schimbare și imprevizibilitate în relațiile importante. Puteți simți dorința de a rupe tiparele vechi și de a aduce mai multă libertate și autenticitate în parteneriate. Există așadar potențialul acolo unor tensiuni, surprize. Vă recomand să fiți atenți și să profitați de ocaziile pe care le aveți pentru a vă reinventa din punct de vedere relațional. În casa a 9-a, care este o casă a viziunii și a călătoriei și a scopului în viață, se află Mercur acolo, care stimulează gândirea și dorința de a învăța lucruri noi. Simțiți nevoia să explorați concepte spirituale, să călătoriți, dacă nu puteți fizic, aveți diferite constrângeri. Nu excludem aici călătoriile spirituale, călătoriile prin lectură, de altfel prin filme. Puteți să vă extindeți, să intrați în contact cu acea informație care vă ajută să vă extindeți orizonturile mentale. Este un moment bun pentru a studia, pentru a planifica excursii, pentru a vă conecta cu oameni din medii diferite și pentru a vă găsi un nou mentor poate, sau pentru a deveni voi la rândul vostru mentor pentru alții. Mai ales că tot în casa a 9-a se află și Jupiter, e drept că în această quadratură cu Saturn și cu Neptun din casa a 6-a, quadratură care poate aduce tensiuni între dorința de expansiune intelectuală sau spirituală și responsabilitățile și obiceiurile și obligațiile de zi cu zi pe care le aveți legate de muncă, de sănătate și de orice altceva vă umple o zi de activitate. Vă simțiți poate împărțiți între optimism, realism, între visuri mari, între provocări concrete care se manifestă în viața de zi cu zi. Încercați să clarificați obiectivele și să evitați să vă lăsați descurajați de tot felul de obstacole care apar pe parcurs sau dacă apar obstacole, organizați-vă și mobilizați-vă în așa fel încât să găsiți soluții. Vă, oricum, dragi scorpioni, vă place să găsiți soluții, să nu fiți învinși așa de orice obstacol. Și am vorbit foarte mult de Jupiter, de casa 9-a, iată că am ajuns la Săgetător. Daniela, te rog dacă poți să ne spui ce se întâmplă cu Săgetătorii în săptămâna 16-22 iunie. Așadar, dragi săgetători, Jupiter, guvernatorul dumneavoastră, se află în casa 8-a și formează o quadratură cu Saturn și Neptun din casa 5-a. Acest aspect va scoate la iveală blocaje afective, frici legate de vulnerabilitatea de a vă deschide inima și de a vă exprima iubirea. S-ar putea să vă confruntați cu neîncrederea în partener, întrucât vi se activează frica de abandon. Vă veți putea confrunta cu situații de gelozie în care va fi greu să renunțați la nevoia de control, întrucât vă e teamă că vă pierdeți pe voi atunci când iubiți. În tot cazul, este clar că vă va fi greu să lăsați pe celălalt să vă vadă exact așa cum sunteți cu adevărat. Marte din casa 10-a formează sextil cu Jupiter din casa 8-a. Acest aspect vă face să fiți competitivi, să fiți orientați spre atingerea scopurilor. Sunteți parte activ, doriți să dominați în domeniul în care lucrați. Sunteți susținuți în atingerea scopului dumneavoastră prin strategia pe care ați elaborat-o și veți ieși în evidență prin abilitatea de a rezolva problemele cele mai dificile și complexe de la locul de muncă. Venus din casa 6-a
indică faptul că locul de muncă vă place, că ați creat o relație armonioasă cu colegii dumneavoastră. Sunteți respectați de toți angajații, aveți succes prin punerea în valoare a talentelor și competențelor pe care le aveți și prin modul în care știți să colaborați cu cei din jurul dumneavoastră. Activitățile sociale și cele romantice se desfășoară în jurul locului de muncă. Uranus din casa 6-a, pe ultima 100 de metri, vă face să vă bucurați de finalul acestui tranzit de 7 ani, care v-a făcut să vă schimbați rutina zilnică, a adus momente în care nu ați avut de lucru sau nu ați primit aprecierea la locul de muncă pentru că ați intrat de fiecare dată în conflict cu autoritățile. Sperăm că ați găsit un loc de muncă unde să fi putut să împletiți varietatea prin diferiți stimuli și să fi avut șansa să inventați câte ceva nou mereu. Mercur din casa 8-a vă face curioși, doriți să aflați cât mai multe lucruri despre tot ceea ce este ascuns, misterios, secret, tabu sau ceea ce are implicare psihologică. Sunteți buni strategi și vă puteți folosi puterea de convingere vorbind cu autoritate, astfel încât toată lumea să vă asculte. S-ar putea să aflați aspecte care au fost băgate sub preș de către membrii familiei dumneavoastră. Trecem mai departe la Capricorn, să vedem seriosul Capricorn, care sunt aspectele care vizează săptămâna următoare, te rog, Mihaela. Mulțumesc, chiar mă gândeam că, uite, și prima zodie la care vom începe prezentarea horoscopului cu un aspect de quadratură, asta pentru că Saturn, sigur, în relație de conjuncție cu Neptun, dar formează această quadratură cu Jupiter pe casele 4-7, motiv pentru care va aduce, dragi Capricorni, provocări în zona relațiilor de parteneriat și a vieții de familie. Vă simțiți poate împărțiți între dorința de a vă extinde și de a aduce optimism în relațiile voastre, dar și nevoia de siguranță emoțională și stabilitate acasă. Încercați să clarificați ce așteptați de la ceilalți și să evitați iluziile care pot apărea, în special în plan familial sau poate legat de o casă. Atenție, dacă vreți să vindeți, dacă vreți să cumpărați, este posibil să supraestimați o proprietate sau poate să o subevaluați. E bine să, apropo de strategie, că mi-a venit acest gând în momentul în care a povestit Daniela despre săgetător, da? Și voi sunteți niște foarte buni strategi, doar că acum este o săptămână în care e bine să fiți ancorați în realitate și să nu visați prea mult, sau e bine și să visați mult, dar nu vă construiți un plan și să nu rămâneți ancorați în ceea ce se poate face efectiv, ce se poate face concret. În casa 9 se află Marte, formează sextil cu Jupiter în casa a 7-a, ceea ce vă oferă energie și curaj să explorați noi perspective în relațiile voastre, mai ales prin studii, călătorii, experiențe care vă lărgesc orizonturile și vă schimbă mentalitatea. Simțiți că vreți să vă conectați mai profund cu ceilalți și să găsiți sens în parteneriatele voastre. Este un moment bun să vă susțineți convingerile și să aduceți mai multă autenticitate acolo unde lipsește și bineînțeles că autenticitatea se vede în modul în care relaționați. În casa 5-a se află Venus, unde aduce optimism, bucurie în viața voastră. Vă simțiți mai deschis spre iubire, distracție și spre exprimarea creativității. Este o perioadă favorabilă pentru a vă dedica hobby-urilor și pentru a petrece timp cu persoanele dragi, în special cu copiii, sau puteți descoperi că vă simțiți bine. Este o perioadă bună, o săptămână foarte bună pe care să o petreceți alături de copii. Tot în casa a 5-a se află și Uranus, care aduce schimbări neașteptate în zona creativității și a iubirii. Puteți simți dorința de a experimenta și de a rupe bariere vechi, atenție la impulsivitate, la posibile surprize în proiectele voastre creative. Vă reamintesc de altfel, casa 5 este și casa iubirii, acolo se află și Uranus, se află și Venus, așadar
nevoia sau dorința de afirmare crește, aveți tot felul de valori tot felul de talente pe care să le puneți în valoare în această săptămână și chiar în perioada următoare, o perioadă puțin extinsă. Așadar, atenție la tot felul de ispite, pentru că este posibil și aceste planete adunate în casa 5-a să creeze acele tensiuni din casa 4-a legate de viața de familie. În casa 7-a se află Mercur, care accentuează dialogurile și discuțiile în relațiile de parteneriat. Simțiți nevoia să clarificați lucrurile, să comunicați mai deschis cu partenerii de viață sau de afaceri. Este un moment bun pentru a negocia și pentru a aduce mai multă claritate în relațiile importante și în special în relația de cuplu. Și iată că am ajuns la Vărsători, următoarea zodie guvernată de Saturn. Daniela, te rog. Cu alte cuvinte, a doua zodie la care începem cu o quadratură, un aspect dinamic. Este vorba despre quadratura formată de Saturn și Neptun din casa 3-a, cu Jupiter din casa 6-a. Acest aspect va aduce o supraîncărcare nervoasă din cauza sarcinilor pe care le aveți de îndeplinit la locul de muncă. Vă simțiți obosiți pentru că vi se pare că energia se disipează în toate direcțiile, de aceea s-ar putea să nu vă odihniți bine, să suferiți de insomnie sau de probleme digestive. Este necesar să vă faceți o listă de priorități în executarea obligațiilor care vă revin și să găsiți timp și pentru odihnă sau pentru momente în care să vă încărcați bateriile. Marte din casa 8-a se află în sextil cu Jupiter din casa 6-a. Acest aspect va scoate la iveală capacitatea dumneavoastră de a obține tot ceea ce vă doriți. S-ar putea să lucrați din greu la un proiect care vă interesează, de aceea puneți pasiune în cercetare, investigare și doriți să vă folosiți intuiția pentru a-l finaliza. Jupiter vă face să aveți standarde înalte și să vă simțiți folositori în locul în care vă desfășurați activitatea. Venusul din casa 4-a vă face să apreciați foarte mult viața de acasă și viața de familie, sunteți mai sentimentali și vă place ambientul estetic de acasă, sunteți tandru, sentimental, de aceea faceți orice pentru a crea o atmosferă plăcută, liniștită și stabilă în casa în care locuiți. Vă e greu să plecați la serviciu și preferați să vă îndepliniți sarcinile de muncă de acasă. Acest tranzit vine după un tranzit greu din casa a 4-a, unde s-a aflat Uranus, de aceea veți putea trage aer în piept și să respirați ușurați, pentru că acest tranzit v-a făcut să nu vă găsiți locul în care să vă simțiți ca acasă, ați fost nevoiți să vă mutați de multe ori, ceea ce v-a pus răbdarea la încercare și aveți totuși un beneficiu după acest tranzit de 7 ani, ați renunțat la condiționările impuse de familia de origine. Mercur din casa 6-a ne indică faptul că la locul de muncă sunteți apreciat pentru atenția dumneavoastră către detalii pe care ceilalți nici nu le bagă în seamă. Sunteți un bun coleg, ajutându-i pe ceilalți, oferindu-le sprijin și sfaturi ori de câte ori au nevoie. În această poziție, Mercur vă poate face ipohondrie, așa că aveți grijă să nu vă îngrijorați pentru orice simptom banal care ar cauza sănătății dumneavoastră. Și am ajuns la ultima zodie, da, dar foarte importanți, Peștii, și să vedem această zodie ce tranzite are pentru săptămâna viitoare. Te rog, Mihaela. Mulțumesc. Ultimii, dar nu cei din urmă. Peștii, iată că și la zodia Pești vom începe cu această quadratură pentru că Jupiter și Saturn se află în aspect tensionat, se află și Jupiter cu Neptun în aspect tensionat, așadar pe casele 5-2
o casă a valorii și a stimei de sine și a imaginii și a resurselor, că ambele case vorbesc în mare parte despre ceea ce putem să facem, fapt despre ceea ce avem, vorbește casa a doua, și casa a cincea despre ceea ce putem face cu ceea ce avem. Așadar, apar tensiuni între dorința voastră de a vă bucura de viață, de iubire, de creativitate și preocupările legate de stabilitatea financiară și valorile personale. Vă simțiți poate împărțiți între a vă urma pasiunile și a rămâne ancorați în această realitate sau în acest confort sau în această stabilitate la care ați muncit foarte mult să o aveți. Totuși este important să vă clarificați în ce anume este nevoie să investiți și desigur să evitați tot ceea ce este exces, în special idealurile. În casa a 7-a se află Marte și formează acest sextil cu Jupiter din 5, ceea ce vă oferă energie, entuziasm pentru a vă implica în relații de parteneriat și în activități creative. Simțiți nevoia să aduceți mai multă pasiune și autenticitate în viața voastră, atât în iubire, cât și în colaborările importante. Este un moment favorabil să inițiați discuții sau proiecte comune care să vă inspire. În casa a 3-a avem 2 planete importante, odată Venus, apoi Uranus. Uranus se află pe final de zodie. Totuși, Venus aduce acolo armonie, deschidere, comunicare, facilitând relațiile cu frații, colegii, vecinii. Simțiți mai multă plăcere în schimburile de idei, în activitățile cotidiene. Este și un moment bun pentru a aduce un plus de frumusețe, de diplomație în interacțiunile voastre, dar prezența lui Uranus acolo poate genera schimbări, surprize în comunicare, poate dacă ați avut tensiuni cu un frate, că nu trebuie cu toți, dacă aveți mai mulți frați, sau cu un verișor, sau poate cu un vecin, cu cineva din cartier, pot apărea acum oportunități prin care să rezolvați aceste tensiuni. Desigur, pentru a le rezolva, ele întâi au nevoie să se manifeste. Vă simțiți provocați să ieșiți din aceste tipare vechi, să vă exprimați liber și mai autentic. Fiți totuși atenți la aceste tensiuni și informații neașteptate care pot schimba dinamica relațiilor voastre zilnice. Și ca să mai fac un comentariu despre Uranus în Taur, pentru că tot m-a provocat pe mine acest tranzit în ultimii 7 ani, Taurul este un semn care raptă. Toți avem Taurul în astrogramă și în zona aceea unde se află Taurul este un domeniu în care am răbdat suficiente. Ei bine, Uranus acum pe ultima 100 de metri nu ne mai lasă să răbdăm, nu mai putem răbda, nu ne mai putem controla, nu mai putem să înghițim până la urmă tot felul de lucruri care nu ne convin, așa că le exprimăm. Unii mai exploziv, unii mai puțin exploziv, acum depinde de felul fiecăruia și de cum sunt aranjate planetele în astrogramă, dar cu siguranță se oprește această înghițire de lucruri neplăcute, pentru că Taurul și Venusul vorbește despre plăcere și cât să mai dureze și tot acest disconfort pentru această zodie și acest domeniu din viața noastră. Să închidem într-un ton plăcut. Mercur se află în casa 5-a, susține exprimarea creativă în proiectele care implică comunicare, distracție, foarte mult spirit ludic, ceea ce ajută și vă ajută și pe voi în relația cu copiii. O dați în mintea copiilor în săptămâna aceasta. Simțiți nevoia să vă conectați mai mult la pasiuni, să vă aduceți mai multă claritate, să inspirați și să vă inspirați din relațiile afective. Este un moment bun iară să vă puneți ideile în ordine și să vă exprimați mai deschis în iubire, să vă exprimați de fapt din ce în ce mai mult și să nu vă mai fie teamă să vă exprimați. Simt că am vorbit mult, sper că a fost ceea ce au nevoie cei care ne urmăresc. Eu vreau să vă mulțumesc și vă sunt recunoscătoare pentru toate comentariile, pentru toate aprecierile, pentru mai ales toate distribuirile pe care voi le faceți. Reiterăm faptul că este multă muncă pe care noi o facem din pasiune și din dorința de a dărui mai departe vouă celor care ne urmăriți și sperăm din suflet ca aceste informații pe care noi le oferim să vă ajute și să vă ghideze pașii pe mai departe.
Daniela, dacă vrei să ne asculți, Pentru că presupunem că doriți să fiți informați în fiecare săptămână despre tranzitele astrale, ar fi bine să deveniți membri ai canalului Tele7 ABC. Vă mulțumim încă o dată pentru atenție și că ne-ați primit în casele dumneavoastră. O seară minunată vă dorim. La revedere! La revedere!